Bine ați revenit la episodul 2 din Skyblock. Eu sunt Daniel și sper că ați mai divertit episod dacă nu veniți în azi o să facem grădina. Fără bani, fără ură, doar noi în natură. Uvați înciși, chiar aici se doar de lună, yeah. Lumea e în picioare, nu mai am răbdare. Te rog DJ, da muzica mai tare. Și dacă iar se aude muzica tare, în episodul 3, dacă tot se aude muzica tare, nu pot să vă moastră pentru de filmer. Dar o să fie după, dacă se aude ea muzica pe care o să rămân la ea. Și o să vorbesc eu mai tare puțin, deci să vorbesc eu mai tare puțin. Mai am și părinți. Sper să vă placă melodia de final. V-am prezentat topul, este să facem 60 cam 2 stafe. Cred că da, că nu vă place cum sunt. Muzica ne îndeamnă să iubim. Lumea se adună în hor, strigăm, da, muzica mai tare. Deci avem șanse de până în tot în de 3 cu 3 sau altă nevoie. Și azi este duminică la mine, nu știu ce zi e la voi când urmăriți video, dar eu am terminat școala. Am luat premiul 3. Și mă bucur. Deci azi să vă spun o întâmplare hazlie din timpul 2. Ne cheamă diriginta să ne dea premiile și le dă. Ne dă premiile și dă două stări. Și două premii, două premii. Mă gândeam că una este așa, felicitări, nu știu ce, bla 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 bla. De unde era premiul un coleg al meu din clasa 7, că nu e toată lumea cu mecanic. Și era premiul lui 2 și eu am luat 3. Mă bucuram să rămân și când mă strigă pe el, m-am dus și i-am dus premiul, că altfel lua și el un 3. Următorul după el era altul, un coleg de-al lui care lua tot 3 ca mine și eu lua 3 de mine. Și am zis și asta e, deci fenomen. Nu asta a fost la sărbare, am făcut și o sărbare, deci eu în afară de serie de Minecraft, Skyblock, o să mai fac un episod așa din alte listă, din Survival, din Hunger Games, din Survival, creativ, da, nu, creativ nu. Creativ e prea ușor, eu caut că pământ, creativ e prea ușor și mi-e place să fac pământile. Deci e prea ușor. Mi-a trebuie încă 30
piesă. Din povestea mea, te rog ceva. Nu frânge inima. Mamă, ce minute, Poezie despre doi. ce să vă fac cu el? Nu! Uite cum am pierdut eu! Mira! Uite mă cum am pierdut ea două fructe! Deci că stai blochiere cam plictisitor! Du-te! Mamă! Deci că stai blochiere cam plictisitor! Și că n-a pus să faci multe, că batem când se ceva, banii se cer. Sper să vă placă muzica, o să urmăriți videoclipul de partidă și dacă se audă prea tare, deci prea tare, așa, o să termin. Și am promis că să vă povestesc despre colegul meu, deci el are un laptop, nu știu asta, nu mă întrebați. Și când face ceva grosit, strică, deci strică, dar are și de multe, nu are de 5 ani, dacă nu mă duc. Deci dacă nu l-aveam din mai am frate și m-a venit din care mi spuse că să facă ceva. În fine, eu sunt, mi-a decis. Și eu i-am adus un laptop, firmă bună, nu știu, firma că nu mi-au și vreo din chestii așa. Și acum o să facem 60 de cuburi, o să ne ducem să cumpărăm toppling-uri și asta o să fie tot pe astăzi, pe episodul ăsta. Hai, așa. O să scriem. Deci să ne ducem și asta o să fie tot în casă. Nu contează, tratează fata cu respect, fii pe fază. Învață să înțelegem